fratele meu. Cu fratele meu Alex. Și astăzi o să ne jucăm de Subway Surfers în jocuri. Și că o să mă lasă și pe mine Târziu. Ai odată. Dar nu merge. Cred că e ceva stricat la joc. Nu ce râde. No tap to play. Hai să vedem ce se întâmplă. Mergem și noi cu skate-ul. Prima suntem morți. Hai că nu e ok. Am deja 14 chei. Noi trebuie altceva sufericit. Haideți, pana! Mă, eu spus, mă, nimeni nu... Oh, darara! Nu știu ce scheme fac eu, mă, cu skateboard-ul. Hai! Sus, jos, da. Cutie, ok, hai. Atenție la canguri. Bă, dar ce canguri, mă? Cine știe, îmi scrie în comentariu. Tu la cine sunt canguri? O căciulă! Da! Nu double hop, nu-mi trebuie mie double hop. Dacă câștigă, sapche, câștigă, Taci că mă omori. Hai mă, ce o enervează Subway Surfers-ul. Îmi place așa de mult locul, dar... Na. Mă, m-am băgat în tufe și vine ăla după mine. Nu ziceți, băi, asta-i treaba? Așa, s-o trec. Bine că-s mort, amu. Dobra, X-score așa. Trebuie locul în... Ce? Cine e pe locul întâi? Snelby, Lina, Daniel, Alex, Diana, Dinu, Andrei, Dinu, ce nume, mă? Da. Vă las eu. Nu pot. Hai, nu odată. câștigă locul întâi. Ați câștigat mai campion mondial. Păsache, Zios, păsache. Campion mondial, păsache. Mă duce bună după fapte. Bine. Bine. Da.